Ce faci? Bă, ce faci? Bă! Salutare, bă, nu acolo s-o, aici, alo, aici. Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou vlog. Că tot, poate ați fost, poate n-ați fost activ pe live-uri tău pe Instagram. Ei bine, în sfârșit, după o vară întreagă de făcut live-uri, mi-am luat și eu o mașină, un Ford Fiesta, vă prezint acum cum e mașina. De acum vreau să le mulțumesc tuturor membrilor, inclusiv celui care vă filmează acum că e și el membru, tuturor membrilor, tuturor celor care mi-au dat like, chiar și dislike, că și haterii mei au fost utili, că le-au apărut reclame când au intrat să mă înjure în comentarii. Acum să vă prezint mașina, scuzați că n-are chestia asta, am fost, cred că 70 km am mers la dezmembră și n-am găsit un. Filmează și mașina acum. Să găsesc un garod ăsta, ideea e că așa am luat-o, că i-a furat-o proprietarului, era prin vamă și l-a rupt unul, era drogat, cine știe. Da, cam asta ar fi singurul defect la mașină, mare parte cam asta e mașina. Am și senzor de parcare aici, nu m-aș ca să găsesc un senzor de parcare. Și, bineînțeles, cum am intrat cu mașina în curte, mi-a sărit câinele cu labele pe ușa aici. Motorul 1.3 benzină, admirați și voi pe aici, voi știți mai bine că am la capitolul mecanică. Când am luat-o, a trebuit să schimb două cauciucuri, am luat-o All-Season. Ce marcă sunt? Debica, ci că sunt bune astea Debica. Trebuie să mai iau două cauciucuri și pe spate și un far. Ăsta, nu, mi se pare că pe ăsta a trebuit să-l polișez. Că ăsta era mai vechi până ar schimbase proprietarul, dar acum arată mai bine farul polișat decât ăla de acolo. Ce să vă mai arăt? Pe aici, bancheta din spate e destul de mare. Ignorați mizeria din mașină și geaca cameramanului. Să vă prezint și portbagajul, pot fie să-l deschid la cheie, cheile le-am buzunar bun. Fie la cheie, fie din buton așa îl pot deschide. Românii, în general, sunt obsedați de portbagaje cât mai mari. Să fie siguri că au loc să bage și cățel, și purcel, și de mâncare, și tot ce-și cumpără ei. Cel mai bun mod de a testa un portbagaj e să te bagi frumos în el și dacă ai... Ce faci acum? Bă, ce faci? Bă! Am prezentat și portbagajul, mulțumim cameramanului. Ce să vă mai prezint pe aici? Hai să vă arăt interiorul, ia să închid portbagajul. Miroase cartofi prăjiți. Nu m-am bășit. Cred că facem careva pe aici. Noi suntem pe la țară, văd că au venit și niște căței. Cam așa arată și haterii mei, niște câini morți de foame. Dar măcar ăștia sunt mai drăguți. Cam așa intru eu în mașină. Eu zic că pentru mine e destul de bună. Da. Giveaway o banană pentru cine vrea. Așa. O să vă zic și o întâmplare faină. Mi-a dat ăsta proprietarul și un aspirator, să rămână pentru aspirator. Are puțin păr de câine în spate, căci cu mașina asta își ducea câine la veterinar. Tot husky avea și dumnealui. Ăsta este bordul, scuzați că se vede un pic o pată albă, că e sticla spartă. Ce nu-mi place mie ar fi radio ăsta, că n-are Bluetooth, nici USB. Deci trebuie să-mi iau ceva ca să pun la brichetă să-mi car telefonul sau un modulator FM. Asta, ăsta-i schimbătorul, n-are dungile alea, uneori mă mai încurc, dar mă descurc eu. Suportul ăsta l-am pus eu și nu mai stă porcăria asta așa. Aș putea să fac clipuri în care filmez, dar în timp ce merg se aude cum tremură ăsta. Ăsta este bordul, 210 maxim. Când îi bag contactul, mi-arată cât mă mai ține benzină. Geamurile electrice, scaune reglabile, le pot regla de aici și pe înălțime dacă vreau să le ridic sau să le dau mai jos. Are, după cum vedeți, 186.000 de kilometri, cam vreo 200 am făcut eu de când am luat-o. Și acum hai să vă povestesc cum a fost drumul cu mașina de la București până aici. Pentru că eu neavând mașină până să o iau pe asta, eu, taică mea are, dar am preferat să o iau pe a mea ca să nu ne batem pe aceeași mașină. A trebuit să ies să plec din București, na, să traversez tot orașul și a rămas taică în fața mea și eu mă țineam după el. La un moment dat, prin Colentina, între Carrefour și unde e avionul ăla, spre Fundeni încolo, cine e din București e zona, la un moment dat mi-a rămas mașina blocată în a doua. Ce a avut? Nu știu. Pe lângă asta mă mai și înjurasem cu un trotinetist în trafic, că eram undeva pe bulevardul Dacia, trecuse ceva intersecție, eram pe banda 2, pe banda 1 mașini parcate și pe banda 3 tot treceau mașini. Eu n-aveam cum să mă bag în stânga și ăla tot venea spre mine, de la înclaxonat. Unde te bagi? L-am înjurat pe săracul om, n-aveam filmarea pornită, că dacă o aveam, cred că făceam curce în halul că l-am jurat pe omul ăla. Că la loc să se oprească, să aștepte să trec, să se bage în spatele meu, el se băga direct în fața mea și eu n-aveam cum să mă bag în stânga. Asta e, cam așa sunt trotinetiștii și mai are și copilul. Și când mă opresc în coloană la semafor, era cam undeva pe acolo și el tot îmi face semie. Zic, ce-o vreau ăsta? Cobor, mă întreb, ce s-a întâmplat? Bă, era să mă atingi cu oglinda. Domnule, eu am fost pe banda mea. I-am zis, corect, era pe banda mea, ce treabă aveam cu el.
nici semnal să ridice mâna să-mi arate că face stânga, nimic. Bă, că nu știu ce, că sunt și cu fimea. Domne, eu trebuie să stau în spatele dânsului, că era taică-mi în fața mea, că nu știu să ajung acasă. Bă, ai grijă, mă, că poate omor pe careva. Lasă-mă că nu omor pe nimeni. Deci eu mi-am văzut de banda mea și sărea la fața mea. Trebuie să mă aștept la trotinetici din ăștia, că majoritatea sunt nebuni. Eu nu i-aș lăsa în, să sară, să meargă pe carosabil fără ceva. Ăștia nu știu legislație, practic, majoritatea. Mai bine să meargă pe trotuar dacă mai sunt și cu copilul, dacă nu stă în stare să conducă. Că sigur ăla n-a fost la prima abatere și ăla nu o să fie primul diliu pe care îl întâlnesc. Dacă considerați că am greșit eu, scrieți-mi comentarii. Bun. Și revenind, blestemele de la omul ăla s-au abătut în Colentina, după cum am spus, între Kaufland și unde era avionul ăla, lângă un mall, lângă o benzinerie mall. A rămas asta în a doua, bă, ce are, bă? Pump avarie, eram în coloană, taică-mi în față, face vinul încoa. Ce are, mă? O tragem pe dreapta și ia taică-mi un preș care nu mai e aici și l-a pus aici, că s-a pus în genunchi să se uite sub mașină. S-a uitat pe acolo și până la urmă era cablu, un cablu ieșit. Întâi a crezut taică-mi că ieșise cablul de la embreaj, că s-a rupt. Din fericire nu s-a rupt nimic. Eu efectiv am simțit că mor, nu mai puteam de palpitații. Am zis, ce neaba, abia am luat mașina și, și deja se strică. Din fericire doar mi-a ieșise cablul de la schimbătorul de viteze. L-a pus la loc, nu știu cum l-a pus, dar l-a pus bine. Că a fost în ziua următoare la mecanic și a zis, domne, nu știu cum l-ai pus, dar l-ai pus bine, nu se mai mișcă de acolo. Deci l-a pus bine taică-miu. Și cum am plecat noi, a rămas preșul ăla pe jos. Așa că cine e din Colentina și găsește un preș de culoarea lui de acolo, da, mai mic, să fie de pomană, giveaway de la mine. Nu-i problemă că vedeți numere, că oricum trebuie să le schimb, că eu stau în ea, lumița trebuie să-i pun numere de ea, lumița o să-i pun și alte cifre. Mai e aici un stop crăpat, ai vină domnul cameraman, ăsta aici mai e crăpat, dacă el schimb, dacă nu-l las așa, dar cred că o să-l schimb că se vede urât. Desenele astea le-a pus proprietarul, surpriză, proprietarul e motociclist al nostru, deci e băia bun. Și sfatul meu, când vă luați o mașină, dacă nu vreți să o verificați pe car vertical, auto, DNA, ce site-uri de astea sunt, mergeți la un mecanic. Eu am fost la un mecanic, acum vă zic nu ca să vă duceți să spuneți, domne, m-a adus o video, nu, mergeți pentru voi, că spre binele vostru. Așa, am fost la un mecanic pe prelungirea Ghencea. Omul ăla m-a salvat de câteva țepe, că am fost cu mașinile acolo. Ea a pus-o pe rampă, i-a făcut diagnoză, bla, bla, bla. Când a văzut mașina asta, a pus-o și pe tester și tot, i-a zis lui taică-miu, bă, e bună mașina, pentru fitul e bună. Și am luat-o pe la urmă. Atât a trebuit să-i schimb și siguranța pentru brichetă, că era arsă. În rest, cam asta e mașina. O să fac vloguri cu ea. O să iau o cameră de bord, să o pun acolo ca să vă filmez din mers. Nu bate nu troncăne din fericire. ITP-ul de-abia l-a făcut proprietarul, deci e valabil un an de zile. Acum să văd că s-o mai scupi benzina. Asta e. A crescut și pe YouTube, dar a crescut și prețul la benzină. Cam asta fi mașina. Vreau să scrieți în comentarii câți aveți Ford, de fapt ce mașini aveți voi. Și pentru cei curioși de preț, vă zic doar atât. Pe site era 1490 de euro. Și am negociat cu proprietar, e strict problema mea. Nu vă spun cât, ca să n-am discuții de genul, bă, că ai fost chitră, că ai fost gârcică, că l-ai ars mult, sau bă, ai fost fraier, puteai să-ți lase mai puțin ca atât. Nu vă zic cât am dat pe ea. Ideea că a fost 1490 pe site. Credeți voi cât credeți că mi-a lăsat la preț. Da, ne cerem scuze. În loc să filmăm, am apăsat pe poză. Deci, înainte de a încheia clipul, pe lângă că vreau să le mulțumesc. De fapt, am spus deja asta, că le mulțumesc celor care s-au uitat la mine și care mi-au dat like și dislike. Și mai ales părinților, tai cum m-au ajutat cu ce mecanic să aleg. Vreau să-i mulțumesc lui... Înainte... Se vede bine să-i rog? Da, e bine. Așa, vreau să-i mulțumesc lui Nightingale Vehicles, că mă uit la clipul lui de vreun an și ceva de zile de când am luat carnetul și am știut să mă feresc așa de samsar, ce mașină să-mi aleg. Am câștigat la un giveaway parfumul și un tricou marca lor. Din păcate tricoul l-a spălat, așa că o să-l port în alt videoclip, dar hai să punem undeva parfumul ăsta. Nu o să-l pun la oglindă că nu-mi place să-mi atârne, cred că o să-l pun... Unde dracu să-l pun? Ea nu se strânge asta așa? Așa. Cred că o să-l pun pe aici. Așa. Cum strâng aici. Așa. Ia să vedem. Și stă aici. Bun. Parfumul o să stea aici, că nu-mi place să stea la oglindă să mi se fluture pe acolo. Când au drumul aer condiționat, dă încoace și de mirosit. Miroase șampon. Ia bagă și tu nasul acolo. Miroase bine? Foarte bine. Miroase aia, cu ce mă spăr eu. Așa că luați-vă parfumuri de astea dacă are pe stoc. Recomand.
Acum chiar se încheie clipul, ne vom vedea la noi videoclipuri. Ciao les tuturor! Pai, dai că capăt mă duc, mă zgâria pe urechi. Și mai filmează bordul așa, cumva niște cadre mișto.